Bună ziua, dragi cupioline! Bine v-am găsit în noul episod cu Pionails. Bruna mi-a predat ștafeta, așa că eu astăzi voi fi de serviciu și voi arăta câteva modele de iarnă. Așa că, haideți să ne apucăm de treabă. O să facem ca prim design o mănușă. Aplicăm un strat de ojă permanentă Eder Nude. O să polimerizăm la lampă 30 de secunde. Am polimerizat 30 de secunde și acum o să aplicăm un al doilea strat. E o culoare foarte pigmentată, de altfel sunt toate cele din gama Eder. O să polimerizăm la lampă 30 de secunde. O să facem mănușa din Red Carpet, ojă permanentă din gama So Glam. O să punem o picătură pe paletă și cu pensula Kolinsky Nail Art numărul 1 o să începem să conturăm mănușa. O să polimerizăm la lampă 30 de secunde. Acum vom folosi pensula Pro Liner și un gel color negru, fără fixare, și vom face contur mănușii. Linia trebuie să fie subțire. Asta e tot, o să polimerizăm 10 secunde. Acum o să aplicăm un strat de finish. Voi folosi din gama Cupio Basic Super Shiny. Este un strat fără dispersie. E recomandat pentru a fi folosit la gel. O să băgăm tipsul la polimerizat pentru 30 de secunde. Mi-am pus pe paletă un pic de gel white de pictură și cu pensula 00 Kolinsky o să detaliez un pic mănușa. Aceasta este o pensulă tunsă de mine, făcută mai subțire. Puteți face detalii și pe mănușă sau să o lăsați simplă. După cum spuneam, mănușa noastră este fancy, așa că o să-i facem și blănița. O să tragem din interior către exterior, doar cu vârful pensulei. O să mai adăugăm câteva puncte și asta este tot. Polimerizăm pentru 30 de secunde. Acum o să facem 2-3 steluțe pentru a umple toată unghiuța. O să golim toată pensula de gel și cu vârful pensulei o să tragem ușor din mijlocul punctului. Pentru aceste detalii aveți nevoie de pensulă foarte subțire, de aceea eu am ales să tund una, să-i las doar câteva fire de păr. O să polimerizăm 60 de secunde la lampă LED. Al doilea design o să fie cu fulgușor de nea. O să folosim nuanța X Mustard din gama Winter. Vă recomand, dacă doriți să iasă un pic mai intens, să o aplicați pe un bleu marin. O să polimerizăm la lampă 30 de secunde. Vom aplica un al doilea strat. După cum vedeți, e destul de pigmentată și e foarte frumoasă această nuanță pentru iarnă, deoarece are niște sclipicele în ea cu irizații holografice. Vom polimeriza 30 de secunde. O să ne pregătim materialul pentru a lucra fulgul, așa că o să așez pe paletă puțină ojă permanentă albă Polar Snow. O să folosim noul gel Blossom Gel Clear cu pensula Oval Premium numărul 2 și vom aplica acolo unde dorim să facem un design. Eu voi face un fulg acum ce vreau să iasă difuz, să nu iasă foarte pigmentat. Este un gel nou. Cu el se lucrează tehnica Wet on Wet, așa că vom lua puțină ojă permanentă. Va trebui să lucrăm rapid. Voi trage din mijloc către exterior. O să vreau să fac fulgul în 3 trepte. Prima dată să-mi iasă cât mai difuz, a doua oară puțin mai pigmentat și a treia oară va fi cel mai alb. Gelul Blossom Clear a ajutat ca acel alb pe care l-am pus prima dată să se disperseze. Acesta e rolul lui. Acum vom face un următor fulg, el va ieși puțin mai intens. Din nou vom trasa din mijloc către exterior.
Designul îl puteți face din oje permanente sau din geluri culori. O să polimerizăm la LED 30 de secunde. O să aplicăm un strat de finish acum. Fără dispersie o folosesc Super Shiny din gama Cupio Basic și vom polimeriza la lampă într-un minut. V-am făcut cei doi fulgi până acum, dar nu v-am arătat în detaliu cum se fac exact, așa că asta o să facem acum. O să folosesc pentru suprafață un gel de pictură white. Acesta este fără dispersie și puteți face detalii peste finish. Fulgul se face în felul următor. Vom face în mijlocul lui, după care vom continua cu 4 ramuri în formă de X și ne-au mai rămas 4 goluri pe care le vom umple cu doar un singur punct. Este cel mai ușor design de iarnă. Cu pensula 00, v-am spus că este tunsă de mine, am făcut-o foarte subțire. Am nevoie de ea pentru aceste tipuri de detalii. Îmi trage din mijloc către exterior. Vă curățați pensula de surplus de gel în caz că va fi nevoie. O să polimerizăm la lampă LED pentru 60 de secunde. Astăzi am ales să folosesc mai multe nuanțe din gama Winter. Una dintre preferatele mele este Xmas Star și acum o să folosesc Twinkle Little Star. E o nuanță de mov foarte închisă cu sclipici. Twinkle Little Star e o nuanță foarte pigmentată, așa că o să aplic doar un strat. O să polimerizez la lampă LED pentru 30 de secunde. O să aplicăm un strat de finish. O să folosesc din nou Super Shiny, fără dispersie. Și o să polimerizăm la lampă pentru 60 de secunde. Ca să fim în ton cu iarna, o să scriu cel mai reprezentativ cuvânt, zăpadă, dar în engleză. Bineînțeles că puteți face orice alt design sau orice alt scris. Și acum voi polimeriza la lampă LED pentru 60 de secunde. O să folosesc acum un gel transparent pentru design 3D. E un gel transparent care nu lasă dispersie și poate fi folosit peste finish. O să aplicăm gelul transparent în repetate rânduri, încât să ne iasă suprafața cât mai în relief. Vom polimeriza fiecare strat 10 secunde. Pentru acest pas am folosit pensula Pro Liner. O să revin cu acest gel peste model cam de 2-3 ori. Acum o să dau ultimul strat de gel și o să polimerizez la lampă pentru 1 minut jumătate în lampă LED. Lămpile pe care le-am folosit astăzi sunt noi, așa că vă recomand ca voi să țineți culoarea mai mult la polimerizat, cum ar fi 1 minut la LED și 2 minute la UV. O să facem un ursuleț, acum o să combin un negru, Fatal Glance, cu un alt Polar Snow și o să fac mai multe nuanțe de gri, pentru că la ursuleț o să avem nevoie de 3 tonuri. O să aplic acum o nuanță de ojă permanentă, Serenity. Aceasta va fi baza ursulețului. Polimerizăm pentru 30 de secunde la LED. O să începem să facem ursulețul. Acum o să folosesc pensula Pro Painting. Încep prin a-i face mânuțele și apoi o să-i fac capul. O să-i facem doar o ureche, pentru că pe cealaltă va sta căciuliță. O să polimerizăm la lampă prin strat pentru 30 de secunde. Să-i facem boticul ursulețului, care e aproape alb, și o să polimerizăm la lampă pentru 30 de secunde. Acum o să facem câteva umbre, pentru că orice pictură are nevoie de umbre să pară cât mai realistă. Și acum, cu prima nuanță cu care am făcut ursulețul, o să blenduim puțin nuanța mai închisă și o să polimerizăm din nou la lampă pentru 30 de secunde. Pentru un efect de blănoșenie vom folosi această nuanță, este din gama Furry și se numește Kitty Cat. O să împrăștiem puțină blăniță, aceasta o să-i dea un efect puțin mai realist. Și o să polimerizăm din nou la lampă pentru 30 de secunde. Acum o să-i facem un năsuc, am folosit nuanța Shell de ojă semi-permanentă. O să folosim acum pentru căciuliță din gama So Glam, ojă permanentă, nuanța Red Carpet, cea pe care am folosit-o și la mănușă.
O să folosesc acum pensula 00 și o să polimerizăm la lampă 30 de secunde. O să folosesc acum tot pensula 00, dar cea mai subțire, cea tunsă de mine, și o să conturăm tot ursulețul. Va trebui să tragem linii foarte fine. Folosesc un gel negru de pictură. Chiar dacă pare greu, acest design e foarte ușor de făcut dacă le exersați o dată de 2 ori. O să-i facem acum și ochișorii, 2 buline negre, și așa a luat viață ursulețul nostru. O să continuăm cu mici detalii, adică mici firicele de negru amplasate pe lângă conturul ursulețului. Și acum o să polimerizăm la lampă pentru 30 de secunde. Acum o să aplicăm un strat de finish fără dispersie, super shiny, și o să polimerizăm 1 minut. O să folosim acum un gel white de pictură și pensula 00, cea mai subțire, și o să mai conturăm foarte puțin și apoi o să-i facem blăniță și acum o să-i facem și ciucurașul feciuliței. Aceeași modalitate ca și la mănușă, o să tragem din interior către exterior. Aveți nevoie de o pensulă foarte subțire pentru acest pas, de aceea vă recomand să vă tundeți pensula oricât aveți nevoie. Important e ca acesta să aibă perii flexibili și foarte moi. Acesta a fost episodul de astăzi, vă mulțumim că ne-ați urmărit și vă așteptăm și data viitoare. Vă pupăm!